Salutare, bine ați venit la o nouă ediție a podcastului Ce se vede în filme. Îl avem astăzi alături de noi pe unul dintre cei mai importanți cineaști români în activitate și aș zice unul dintre cei care au revitalizat discuțiile cinefile și în România și în afara ei. Radu Jude, mă bucur că ești alături de noi și îți mulțumim că ai acceptat invitația. Mulțumesc pentru invitație și pentru cuvintele. N-am vrut să te flatez niciun fel. Nu, dar asta mi-amintește de fiecare dată. Am participat la un mic festival unde directorul mă prezenta când ca fiind un geniu absolut, geniu Europei de Est, cel mai mare, găsesc și o cronică în care spunea mai bun decât Scorsese, ceva de felul ăsta. Și la încercările mele repetate de a-l potoli, în cele din urmă mi-a răspuns: nu fac pentru tine, numai că eu nu cred chestia asta, dar vreau să-mi cresc și eu mărimea festivalului, să pară că am invitat pe cineva important, nu așa orice prost de pe România care să... În orice caz, pentru mine era oarecum firesc. Părea că mai devreme sau mai târziu o să ne întâlnim să discutăm aici, nu doar pentru că ești, în fine, o mină de curiozități și de curiozitate, ci și pentru că ai un ritm frenetic de a lucra cel puțin în raport cu normele industriei. Și uite că prilejul ăsta a venit acum cu premiera mondială a noului tău film de lungmetraj, ficțiune Continental 25, în competiție la Berlin zilele astea. Te felicit în primul rând pentru selecție și apoi aș vrea să intrăm direct în subiect, cât încă nu ești sătul de întrebarea asta, să ne povestești un pic despre originele filmului, despre geneza lui. Depinde la ce te referi, pentru că de obicei întrebarea asta e legată de tema filmului, de subiect, poveste și așa mai departe. Și aici e un răspuns și un alt tip de răspuns e cel care e legat de formă sau chiar de modul de producție. Cred că mă interesează ambele. Dacă mă gândesc la subiectul, să-i zic așa, mă rog, făcând această distincție oarecum demodată între formă și conținut, să zicem, dar să zicem, dacă ne referim la conținutul filmului, la povestea lui, un film care are o narațiune, foarte multe din narațiunile sau din povești sau din subiectele pe care am abordat, are și filmul ăsta o origine destul de îndepărtată și un drum sinuos, pentru că a pornit la un moment dat când Andrei Crețulescu era la HBO și mulți dintre noi suntem recunoscători pentru că a fost printre primii care, în calitatea lui de, habar n-am ce era acolo, director de programe sau unul din programatori, cred că el a fost primul care a difuzat scurtmetraje, filme de scurtmetraje ale tinerilor regizori de pe atunci și așa mai departe. Și nu mai țin minte dacă el a propus sau eu am venit cu o idee de a propune un film pentru televiziune, cum s-ar zice, a face un film de 60-70 de minute, mă gândeam atunci, după o mică poveste găsită în presă, ceva legat de o executoare judecătorească care, mă rog, își mărturisea un sentiment de vinovăție în urma unei evacuări care a condus la o tragedie și nu s-a legat, nici mai țin minte dacă l-am trins. Cert e că l-am regăsit în calculator dintr-o întâmplare acum vreo 3-4 ani și mi-am spus că mi se pare într-un anumit sens mai relevantă tema asta acum, dar încă nu-i găseam o formă, nici un spațiu. Și în cele din urmă, ca să ajungem la partea a doua, pentru că asta e o discuție mai largă, pentru că întotdeauna am nevoie de o formă în care ideile sau temele sau subiectele să fie turnate și asta e lucru care pentru mine e destul de neplăcut și obositor și epuizant, neavând un soi de metodă, să spun așa, după care să lucrez constant, în așa fel încât orice temă ai să poată fi mai mult sau mai puțin integrată într-o structură prestabilită. Lucru care m-ar bucura foarte tare dacă aș obține așa ceva sau în fine, poate că nici nu mai știm acum. Și atunci l-am tot început și abandonat pe parcurs subiectul ăsta pentru că nu-i găseam, spun, tema. Și în cele din urmă, când am tot ajuns la Cluj, unde țin cursuri la UBV, la Facultatea de Film, și în împrejurimile Clujului, Florești, de exemplu, care e un caz special al dezvoltării urbane necontrolate pe care o regăsești în mai multe locuri din România și nu numai. Și spun asta ca importanță așa într-un fel și pentru ce poate însemna pentru mine, și care am nevoie tot timpul de critică sau de teorie sau de ceva de felul ăsta. Un articol al lui Gorzo despre Europa 51, raportul literar al lui Graham Greene, care mi-a dat o dorință de a revedea filmul Europa 51, nefiind pentru mine la momentul respectiv unul din filmele importante ale lui Rossellini, dar în momentul în care l-am revăzut,
și în lumina articolului lui Gorzo, dintr-o dată mi s-a părut că e ceva care ar putea fi comun, să zic așa. Și atunci, încetul cu încetul, filmul s-a restructurat altfel. Și ultima etapă, ca să spun așa, a fost cea, dacă vrei, de producție, care a creat o anumită formă a acestui film, mult mai mult decât e poate vizibil pentru cineva care nu știe lucrul ăsta și poate că nici nu e important, dar dacă tot discutăm. Mi-am dorit să fie făcut independent, mi-am dorit să fie făcut rapid și cu un buget cât se poate de mic, din fel de motive, nu le... mă rog, putem să discutăm, dar nu o să insist asupra lor acum. Și în cele din urmă, cu ajutorul întâi al companiei Saga Film, care îi sunt foarte recunoscător, am găsit o formulă de a lega într-un fel acest film de un alt film care avea ceva finanțare pe care l-am filmat în aceeași perioadă, și anume Dracula. Și atunci am propus practic actorilor care jucau în Dracula să vină și în acest film, nefiind plătiți direct, cei care au mai multe zile vor fi plătiți din încasările filmului, au fiecare niște procente, habar n-am, calculate și puse în contract, la fel și restul echipei. Și atunci ce am făcut a fost să încerc să reduc totul astfel încât să-l putem face cu acest buget, ceea ce a dus la alegerea unui iPhone pentru filmare, la a muta scene care ar fi fost în locații mai scumpe, a le muta în exterior, ne-am filmat fără niciun fel de permis pe furatele și așa mai departe, și a reduce miza în scena ca să pot face filmul. Totul a fost redus în așa fel încât în 10 zile să pot face tot filmul. Și asta, într-un sens paradoxal, m-a dat o senzație de foarte mare libertate, știi, tot reducând, tot în momentul în care nu ai decât câteva elemente, e mai ușor pentru cineva nevrotic, poate cum sunt, e mai ușor de făcut un film decât atunci când ai mai multe libertăți. Da, sunt multe piste interesante în ceea ce zici, dar mă întorc la una pe care eu am discutat-o poate mai puțin cu tine, dar care mi se pare foarte importantă, pentru că dincolo de critica cinefilă, să zicem, care vede multe posibilități formale în ceea ce faci, le dezbate, tu ești în momentul ăsta cel puțin, dar cred că dintotdeauna interesat de componenta asta socială, ca să folosesc un clișeu, și folosești poate fapte diverse ca premisă sau ca punct de pornire pentru provocările tale cinematografice. Și eram curios de ce nevoia asta de a vorbi despre social și cum crezi că se actualizează în ideea ta despre cinema până la urmă. Eu cred că există și asta cred că e valabil și în toată istoria filmului. Există momente în care se intersectează mai multe direcții, în cum evoluează societatea sau lumea în care un cineast trăiește, cum evoluează cinemaul în momentul respectiv, cum evoluează tehnologia de care cinemaul e dependent și așa mai departe. Ca să dau un exemplu, pentru mine poate cel mai important cineast contemporan, cel puțin cei din generația mea, hai să zicem așa, plus minus 5 ani, e Wang Bing. Un cineast din China. Cele mai multe filme ale lui sunt niște documentare directe, să le spunem așa, dar nu toate. Există și 1-2 filme de ficțiune, 1-2 filme eseu, niște documentare mai convenționale. Altele mai experimentale. Altele mai experimentale. Bun, dar ce mi se pare că e formidabil la Wang Bing, sau dacă vrei, opera lui, e un rezultat care nu e doar rezultatul geniului propriu sau al extraordinarului lui talent și al extraordinarului lui viziuni, ci e un fel de loc unde se intersectează talentul lui cu dezvoltarea absolut delirantă din punct de vedere social, politic, economic a Chinei și care provoacă fel de drame, fel de tragedii, fel de situații complet absurde și la care se mai atacă tehnologia exact cum aveți și voi, adică o cameră de video care e o cameră accesibilă și care face ca cineva ca Wang Bing să poată face ceea ce acum 60 de ani ar fi fost mult mai greu și acum 70 de ani ar fi fost imposibil, adică să fie de unul singur, cu o cameră, cu un microfon și să creeze aceste filme. Mă rog, fără să mă compar cu Wang Bing, consider că există un moment în România de astăzi în care tipul de schimbări, tipul de probleme generate de schimbările astea în o țară care a fost o dictatură comunistă brutală și care a trecut la un regim neoliberal foarte rapid, toate schimbările politice, toate schimbările economice creează situații, creează o lume, creează
raporturi umane, raporturi sociale, raporturi politice, etc., care sunt foarte interesant de explorat de către cinema, ca să nu zic chiar obligatoriu. Și toate astea cuplate la posibilitățile pe care, din punct de vedere tehnic și din punct de vedere formal, cinemaul și nu doar cinemaul și alte arte, habar n-am, fotografia, de exemplu, le poate oferi, cred că face ca România să fie un teren într-un anumit sens mult mai interesant decât, sau mai bogat, cel puțin la o primă vedere, sigur, pentru tipul ăsta de explorări decât societățile mai așezate. Și într-un fel am găsit, așa, ca să mai fac o comparație enormă, dacă citești introducerea lui Balzac la seria lui, la Comedia Umană, scrisă ulterior după ce și-a adunat parte din operă deja în forma seriei, există o introducere unde Balzac își exprimă ambiția de a fi istoricul societății franceze și mi se pare semnificativ că nu spune povestitorul sau naratorul sau așa, spune istoricul. Da. Într-un fel, e un pic, așa, 1% din ambiția asta la mine și ca și la Balzac, la o parte din romanele lui Balzac, pe care, apropo, nu le-am citit decât într-o mică măsură, din păcate tot sper să reușesc să le duc până la capăt. Există romane istorice, există romane fantastice, există romane direct sociale, există romane în care există o diversitate umană, în romanele lui există o diversitate geografică și așa mai departe. Mă interesează toate lucrurile și mă interesează exact să surprind ceva din schimbările actuale, ca și din raportarea la istorie și așa mai departe. Și apoi apare forma, să zicem. Apoi nu zic neapărat cronologic, cât în orice caz e negocierea asta. Și mă refer și la ce ziceai tu înainte și ce am mai discutat, nevoia asta ta de a găsi o structură care să te facă să capeți interesul de a spune practic povestea respectivă. Adică apare întrebarea dacă ar mai merita pentru tine să zici povestea asta în absența acestor obstacole în calea unei ficțiuni foarte clare pe care le găsești tu. Pentru că filmele tale se măsoară cumva cu alte filme, cu alte tipuri de imagini, cu alte referințe literare și nu numai, și cinematografice, picturale. Deci nu e doar faptul divers, să zicem, ca origine, care e poate relativ comun pentru anumiți cineași de azi din toată lumea, cât ideea asta de a-l turna într-o formă specifică. Aș vorbi mai degrabă de o necesitate și asta nu pentru că nu se pot face filme în toate felurile posibile și e foarte bine să se facă în mii de feluri, cât dacă te gândești la cinema ca formă de expresie, ca formă de descriere a lumii, cum spunea Rivet, să zic așa, mi se pare că forma asta e cel mai puternică atunci când există o anumită dimensiune, o să-i spun așa, care să provoace gândirea. Atunci când există structuri, de exemplu, care sunt măcar în parte originale sau nemai văzute, atunci când materia, să-i spun așa, tematică, narrativă, cum vrei să-i spui, are nevoie de alt tip de formă decât cea a dramaturgiei, nu știu, clasice, să-i spun așa. Nu că dramaturgia clasică ar fi de aruncat la gunoi. Pe de altă parte, formele, să le spunem, tradiționale, în fine, sau cum vrei, mi se pare că sunt acum atât de răspândite, mai ales odată cu avansul producțiilor pentru televiziune și mai nou pentru tot felul de streamers, încât ce mai rămâne unui alt tip de cinema este să fie un instrument de gândire, ca să zic așa. Și ca să fie un instrument de gândire e nevoie de o formă care și ea însăși să fie rezultatul sau care să provoace într-un anumit fel, sper, măcar în parte, gândirea spectatorilor. Și anume nu de a exista un soi de aceeași structură, același tip de dramaturgie, același tip de you name it, în care torni încă o poveste și încă o poveste și încă o poveste. Nimic rău, n-am nimic împotriva acestor tipuri de a face cinema, doar că lucrul care mă stimulează pe mine cel mai mult ca spectator, în primul rând, e atunci când descoper o formă nouă, o structură nouă, măcar niște elemente care formal, să zic așa, sunt originale și nu originale în sine, ca să zic așa, ci de care e nevoie ca să exprim ceva mai complex sau diferit de ceea ce ar putea exprima și o telenovelă sau un film TV. De exemplu, în filmul ăsta, și asta e o chestiune că mi-am dat seama văzându-l acum vreo 2 zile, ca să închei proiectul, să zic așa, narațiunea filmului e spartă din când în când niște imagini documentare cu clădirile din
locurile unde se întâmplă povestea, mai mult sau mai puțin, iar la final narațiunea se descompune în imagini cu arhitectura din Florești și un pic din împrejurimile Clujului, din alte 2-3 locuri. Și de fapt, dincolo de toate semnificațiile pe care le pot avea aceste imagini în raport cu restul poveștii, cu restul narațiunii, mai e o chestiune de care mi-am dat seama că ea e relativ întâlnită și în alte filme ale mele, relativ des întâlnită, și anume un soi de nevoie de documentar, un soi de dorință de documentar. Deja într-un film cum e, și nu mă refer la filmele mele, să zic așa, non-ficționale, mă refer la filmele, așa zis, ficționale. Deja mi este indiferent dacă în istorie v-am uitat ca barbari, sunt diverse documente de epocă, fotografii sau filme de propagandă din perioada Antonescu. În alte filme sunt alte lucruri. În tipografic majuscul există nici nu mai știi care e documentul și care e ficțiunea, pentru că în tipografic majuscul e un joc într-un anumit sens dublu, adică actorii care joacă un document, să zic așa, secret. Textele alea sunt dintr-un dosar al securității, în timp ce imagine documentare, mare parte din ele sunt de fapt imagini de propagandă și atunci, în fine, e un întreg joc între ficțiune și documentar. Dar în ultimele filme există tot timpul o scenă sau 2 sau 3 sau imagini care sunt pur documentare și care într-un fel mă gândesc așa, uitându-mă în spate, pentru că n-a fost o dorință conștientă, e ca o nevoie ca ficțiune să articuleze într-un fel în documentar. Asta mă face să mă gândesc și la faptul că în ultima vreme, cel puțin, te-ai impus în căutările tale ca un cineast al montajului, nu în sensul de a replica un ritm rapid al vieții, cum era pe vremuri în anii 20, așa, cât de a pune lucrurile în raport, în legătură, de a le compara, de a face efortul ăsta de dialectică cumva. Și mi se pare că montajul, în general, poate ca noțiune, după ce a fost poate intrat într-un cont de umbră, începând cu Bazin eventual și ulterior revine într-un fel la tine, cel puțin Eisenstein e un cineast de căpătâi și cred că nu doar la tine. Și da, eram curios pentru că și filmul ăsta, dacă e să ne uităm la scheletul lui, pune în legătură lucrurile prin montaj. Fiind și un film triling, un film care măsoară cinemaul și arhitectura într-un fel. Da, sunt de acord. Descoperirea montajului, să-i spun așa, descoperirea acestui continent un pic, cum spui și tu, ignorat în ultimii ani, a fost fundamental. Adică există și nu doar în cinema. În cinema e probabil mai vizibil, cum spui tu, Eisenstein, apoi Godard și mai departe. Da. Eisenstein poate chiar mai important din punctul ăsta de vedere pentru lucrările lui teoretice sau la fel de important, Da. cum e pentru filmele lui. Dar apoi există o întreagă operă de montaj sau o întreagă folosire a montajului în feluri extrem de creative la artiști ca Rauschenberg sau J. Spurgeon sau la întregul pop art sau la mare parte din pop art, la Duchamp, la filozofi ca Benjamin, la scriitori ca Sebald sau ca Dos Passos sau ca Burroughs, adică există de fapt, dacă extinzi puțin domeniul, dacă ieși un pic din perimetrul strict al cinemaului ca atare, găsești mai mult sau piste de a gândi cinemaul și de a gândi montajul în cinema, făcând pasul în afara cinemaului. Bine, asta cred că e valabil pentru orice, de fapt, din cinema. Cred că una din problemele pe care o identific și la mine ca cineast și dacă îndrăznesc să mă plasez așa ca un tataie și la mulți cineaști tineri, este că se joacă totul în interiorul perimetrului pe care cinemaul, fie el de artă, fie el comercial, fie un amestec, nici nu are importanță, îl definește. Și cred că o încercare de a te inspira sau de a colabora, de a comunica cu alte domenii, cu alte arte măcar, cu alte... poate să ducă la rezultate mai interesante, e mai fertil dialogul ăsta decât să rămâi în terenul deja trasat, ca să zic așa. Sunt de acord cu tine, mi se pare că și critica de film, de exemplu, în general, și m-am făcut și o vinovat de păcatul ăsta, procedează un pic la fel, judecă în interiorul domeniului, să zicem, în interiorul mediului ăsta cinematografic. Și ceea ce ai făcut tu, de pildă, a fost într-adevăr să extinzi puțin bazinul de referințe, cu care de altfel ești foarte generos și eram curios să te întreb de unde
poate necesitatea asta de a te raporta la alte referințe, deci de a mătura un pic trecutul dincolo de cinema, dar în orice caz de a vedea trecutul și prezentul la fel, de a le judeca ca pe o singură formă, practic. Atunci când alți cineași, să zicem, și alți artiști sunt mult mai reticenți în a-și împărți, în a da din bucătăria asta, tu, din potrivă, ai un torent de referințe, totul e un intertext așa. Ce spui mi se pare și mie important, dacă vrei, atât de mult e cinemaul considerat ca fiind o disciplină, artă, cum vrei să spui, care trebuie să rămână în perimetru deja trasat, încât de foarte multe ori când un film iese din, cum se întâmplă uneori cu filmele mele mai bune sau proaste, nici în importanță, când dintr-o dată, să zicem, sari în terenul istoricilor, cum s-a întâmplat cu unul, două din filmele mele, reacția a fost de multe ori, adică cu excepție de rigoare, nu un dialog, ci un fel de, dar ce caută ăsta aici? Da. Adică de ce să se ocupe de ce trebuie să facă filmele? Și chiar au fost, de exemplu, la Barbari, o doamnă care e istoric și foarte respectată și a și scris un fel de reacție pe Facebook care m-a surprins tocmai pentru că unde m-aș să fie un dialog a apărut un zid. Răspunsul doamnei era, am fost la filmul ăsta, adică ce mă duc să văd o bibliografie pe care oricum o cunosc și să văd pe una care citește o proză de Isaac Babel, păi dar mă duc la bibliotecă, dacă mă duc la cinema, eu vreau să văd o poveste frumoasă care să fie așa și pe dincolo. Nu e o critică, sigur, oricine poate să aibă disponibilitatea sau dorința să vadă ce își dorește, dar cred că e și vina cineaștilor în primul rând, nu știu dacă a criticilor, habar n-am, n-aș spune, de a judeca, poate și a criticii de fapt, atâta cât mai e, de a judeca totul într-un soi de bulă, să zic așa, cu un termen abuzat, în așa fel încât mare parte din critică de obicei ia filmul ca atare și eventual Filmul ca obiect și de obicei îl analizează descompunându-l în... Citești lucruri care n-au, din punctul meu de vedere, nicio importanță, lucruri de felul actorii sunt buni, mulți mai așa și așa, lasă de dorit, decorurile sunt extraordinare, costumele nu știu cum, filmul are, nu știu, 3 stele din 5, ok, dar... Eu îmi doresc ca filmele să facă parte din lume, să facă parte din discuții, să intre în dialog cu toate dimensiunile societății, ale existenței, habar n-am, așa, ca o ambiție poate, mă rog, excesivă. Iar apoi, în ce mă privește pe mine, la mine e de fapt o necesitate, e același lucru. Nu am destul talent ca cineast și atunci când descoperi lucrul ăsta, ai două soluții, sau mergi mai departe făcând lucruri tâmpite sau renunți, sau ce am încercat eu să fac, încerci să asumi această lipsă de talent pentru cineva care realmente îmi lipsește și să deschizi, să încerci să infuzezi și asta a fost un proces inconștient, încetul cu încetul a devenit un pic am devenit mai conștient de el și de posibilitățile de a mă folosi de el. Deci încerc să deschid sau am încercat să deschid cinema-ul către alte lucruri, către alte dimensiuni, către alte tehnici luate din alte părți, luate de peste tot. Ca un burete care încearcă să absoarbă tot ce e în jur dintr-un soi de infirmitate, dacă vrei. Și chestiunea de care mi-a fost într-o anumită măsură jenă, uneori mai și sunt reacții de felul ăsta care acum nu mă mai ating nici mă rog, nu m-au atins niciodată, ca să zic așa de adevăratele, dar reacții care spun și mai ales din partea unor oameni fie din lumea cinemaului sau din lumea artei sau intelectuală în general, care spun, dom'le, e un tip clar netalentat, e clar un tip incapabil, e ca un tocilar care mai pune 2-3 citate și e bine intenționat pe chestiile alea și de fapt e un artist de mâna 10 și răspunsul meu e chiar așa e. Chiar așa e, dar nu mai îmi pasă în momentul de față. Adică a fost o vreme la început în care, dându-mi seama și eu de nivelul ăsta scăzut, eram un pic în dubiu ce să fac, are sens să fac ce mai departe, nefiind în stare să ajung la niște rezultate importante, sau încetul cu încetul am descoperit că de fapt e mai ușor, adică am descoperit două lucruri, nu că e mai ușor să faci mai multe filme decât mai puține, pentru mine cel puțin, mult mai ușor și doi, că într-adevăr poți să deschizi propriul film către alte lucruri și că atunci talentul tău nu mai contează atât de mult în sensul lui primar, cât contează cum folosești lucrurile.
Dacă dau un exemplu, dialogurile de pildă. Când am scris, și asta a venit din experiență, când am scris Aferim și ne-am bătut capul și eu cu Florin Lăzărescu cum să facem dialoguri pentru un film care se pasează la începutul secolului al XIX-lea. Fie ai un talent de scriitor care reinventează o limbă, fie ai un talent sau cunoștințe filologice sau de istoria limbii pe care nu le aveam. Și atunci singura soluție pentru mine a fost să citesc foarte multe documente, literatură populară, literatură cultă, mai mult sau mai puțin din aceeași perioadă, și încetul cu încetul să iau câte o replică de aici, o replică de acolo și filmul să devină o colecție de citate. Și de atunci a fost mult mai ușor. E mai ușor să scrii dialoguri așa decât să le scrii, adică să faci un montaj de citate decât să le scrii tu de unul singur. N-am talentul ăsta de a scrie dialoguri. Așa că din momentul ăla, din ce în ce mai mult din filmele mele, e un amestec între lucruri scrise de mine, dar cel puțin jumătate, dacă nu mai mult, sunt lucruri luate de pe aici, de pe acolo, din fel de fel de surse, că sunt literare, că sunt dramaturgice, că sunt de pe stradă, că sunt de pe internet. Și sigur că eu înțeleg, există o diferență între cineva ca mine care nu e în stare să scrie un dialog sau niște replici de film bune, să zici, doamne, ce dialoguri extraordinare, știi, ok, tot respectul, toată admirația, nu sunt capabil de așa ceva și atunci le cam tocilar le pun acolo, așa de unde le găsesc. Oricum, ideea asta a cinemaului impur, care să zicem că e o idee baziniană, în orice caz, în anii 40 a fost oarecum o revoluție, că tranșa un pic cu ideea de specificitate puristă a cinemaului, e prezentă la tine de multă vreme, chiar dinainte ca poate alții să fi detectat, dar tu vorbești de talent, de conceptul ăsta de talent și mă întreb câtă relevanță mai are el, nu neapărat în absolut, dar în raport cu ideea cinematografică care reiese dintr-un film până la urmă, pentru că și poate filmele lui Godard, asta l-ascultam pe Jean-Claude Biet zicând-o, nu toate momentele sunt extraordinare, dar momentele care sunt extraordinare fac ca celelalte să fie uitate, poate, știi, le răscumpără cumva. Asigur că e o noțiune care în definitiv nu înseamnă decât predispoziția cuiva sau ușurința cu care cineva poate să facă lucruri. M-am întrebat dacă nu cumva te alinți un pic în măsura în care, nu știu, când ai început, de pildă, am revăzut ieri debutul tău din 2009, Cea mai fericită fată din lume, care e, să zicem, un film ca formă mai transparent în direcția realismului, chit că sunt mulți sâmburi, multe semințe pe care le-ai plantat, care vor evolua de acolo. Dacă nu cumva era mai firesc să faci un film așa decât e acum, dacă nu există așteptarea asta, poate, sau în măsura în care sunt atâtea filme în direcția asta, încât e foarte greu să te demarci cumva de talentul s-a democratizat într-un fel în direcția asta mainstream. Sigur, în același timp în care rămâne o chestie destul de rară, dar vreau zic cât de relevant a mai rămas. Habar n-am, nu sunt eu în măsură să decid lucrul ăsta sau nici măcar să-l descriu. Ce pot spune, dacă vrei, sau dacă vrei ceea ce e în avantajul cuiva care face cinema și poate că de aici se poate deschide discuția, este că dincolo de ce discutăm de talentul unui om, de a scrie scenarii, de simțul de observație al cuiva, așa mai departe, care e esențial pentru un cineast, care nu l-am foarte dezvoltat. Mă străduiesc să-l dezvolt, dar e greu. Lucru care cred că face diferența între cinema și alte discipline este că în cinema te folosești de niște instrumente. Ai o cameră, ai un microfon, ai un program de montaj care ele de fapt sunt sau pot fi mai importante decât talentul tău. Pentru un scriitor, poate că ca scriitor, sigur, ai cuvintele la îndemână, dar trebuie să scrii tu. În cinema nu trebuie să scrii tu. Niciun om nu poate să facă o imagine în mișcare fără o cameră. Nimeni nu poate să înregistreze sunet fără un microfon și așa mai departe. Și atunci cred că dacă lași, cu cât te lași mai mult pe mâna instrumentelor cu care lucrezi, cu atât poți compensa într-o măsură destul de mare. În feluri care, sigur, pot fi apoi discutate din toate punctele de vedere, inclusiv din cel al valorii, dacă vrei. În ce măsură e valoros un cineast pentru o imagine care ți se pare nu știu cum și nu ar trebui premiat la Oscar pentru o imagine cu camera de filmat sau... Da.
și așa mai departe, sau softul de montaj. Evident, contează cum folosești instrumentele, dar ce vreau să spun este că lucrul pe care încerc eu să-l fac e să mă las tot mai mult să pun puțin din mine, să mă pun între paranteze cât de mult se poate, de fapt, și să las camera de filmat, să las microfonul, să las textele, să las actorii și doar juxtapunerile astea să le regizez, așa zic. Adică lucrul mult mai, de exemplu, la filmul ăsta de care discutam la Continental 25, dorința mea cea mai mare a fost să reduc mizanscena. Reducând mizanscena, ajungi la un film care e de fapt foarte sec și artistic într-un fel. Munca unui cineast înseamnă, nu printre altele, să facă mizanscenă. Ce înseamnă mizanscenă? Cel mai frumos o definește Pintilie, mi se pare, într-un scenariu care e publicat pe Liternet, La capul de Zimbru, unde are un rând unde spune mizanscena este cea care face vizibilă partea ascunsă a cuvintelor. Și atunci mizanscena este ceea ce, în mod normal, ceea ce e dincolo de cuvinte. Hai să spunem o situație cu doi actori, felul în care îi pui, felul în care ei se mișcă, felul în care durează mișcarea respectivă, felul în care se mișcă și camera sau nu se mișcă și camera, încadratura, toate astea înseamnă mizanscenă și toate astea creează ceea ce Pintilie numește ceea ce e dincolo de cuvinte. Eu am încercat aici să reduc lucrurile în așa fel încât să existe foarte puțin dincolo de cuvinte, adică în afară de cuvinte, sigur, am redus mizanscena cât am putut, am redus gesturile cât am putut, am redus tot, adică e doar text. Și atunci, sigur că aici chiar și eu îmi pun problema, zic, nu e o mărturie a incapacității mele de a face. N-aș ști să refac filmul ăsta. Dacă mi se spune, ok, fă-l, nu știu, ca Jean Renoir, că Renoir era un maestru, nu la mizanscene complexe și așa mai departe. Nu doar că nu știu dacă aș fi în stare, adică sigur n-aș fi în stare, dar n-aș vrea să mai fac. Nu mai am un soi de sictir, un soi de oboseală, de lipsă de... Când începe un film și uneori când mai sunt în juri, trebuie să văd 2-3 filme pe zi, aproape că îmi vine să vomit când se deschide un film și începe după siglele, miile de sigle și mai departe, și generic, cu pompos, un film de Cutărescu, începe o întreagă arhitectură laborioasă, știu ce, să vomiți, îți vine. În așa fel încât îmi spun, n-am nevoie, nu vreau să fac să vină ăla din stânga, ăla din spate, să dureze, să se întâmple nu știu ce. Ok, poate să fie extraordinare lucrurile astea și când le vezi la Renoir, le și de plăcere, dar sau la Oful sau la mari maestri ai mizanscene de tipul ăsta. E și aici o întoarcere de fapt la Lumière, mă interesează foarte mult întoarcerea asta la elementele primare sau la cinemaul de la începuturile filmului sonor. Dacă te uiți la Lumière, dacă vezi un film ca Jucătorii de cărți sau Déjeuner d'un bébé sau așa, e aproape la fel, e o mizanscenă extrem de redusă. Lumière nu făcea mare paradă sigur, pentru că era la început, dar nici Méliès, de pildă, dacă vezi filmele realiste ale lui Méliès, cum ar fi asta cu Afacerea Dreyfus, e o mizanscenă la fel de redusă, dar mai deja apar elemente de virtuozitate. La Lumière nu există și atunci, poate folosind și sfatul pe care îl dă Rivet, și la un moment dat Rivet e întrebat prin anii 80, cred, de cineva dacă spune, există tineri în Franța care doresc să facă film și așa mai departe, dar sunt foarte crispați de generația dumneavoastră, nou val francez în mare, plus René, plus alții, în fine. Și atunci Rivet răspunde destul de neașteptat. Spune, bineînțeles că poate fi foarte, foarte castrant pentru niște cineași tineri dacă vor să înceapă să facă primele filme și văd filmele lui Godard, ale lui Truffaut, ale lui René și așa mai departe. Greșeala pe care o fac este că la filmele astea, trebuie să uite la filmele care ne-au inspirat pe noi, micile filme de serie B americane din anii 40 și așa mai departe. Și în sensul ăsta, eu am nevoie să ajung până la Lumière, dar abia în momentul în care ajung la filmul Lumière, îmi vine să spun așa ceva, parcă de aici pot să încep și eu, știi? Într-un anumit sens. La fel primele filme sonore. De exemplu, lucru cu sunetul, care e foarte important pentru mulți cineaști și pentru mine, dar în alt fel, dacă citești un interviu ale Lucreției Martel și mai departe, descoperi o întreagă filozofie a construcției sonore extrem de bogate, extrem de elaborate. Păi nu mă duce capul la așa ceva. Mă duce capul și
îndrăznesc să spun că, mă rog, poate că nici tehnica la care avem acces în România nu e neapărat, în fine, sau parte din tehnicieni, dar nu vreau să spun asta. Zic că nu mă duce capul în a gândi sunetul atât de elaborat, în așa fel încât din ce în ce mai mult încerc să-l gândesc mai aproape de începutul cinemaului sonor. Am văzut recent filmul lui Raoul Walsh, The Big Trail, făcut, cred că 30, nu? Și în care sună așa ca din goarnă. Dar are foarte puține elemente, are dialoguri și uneori un pic de muzică și cam asta e tot. Poate că trebuie să încep de aici, nu de la coloane sonore, care de aminte, chiar și cele considerate atât de complexe nici nu sunt. E deja un soi de complexitate by default. Te duci în sala la editare de sunet sau la mixaj și orice se vede în cadru, că se mișcă, editorul de sunet te spune acolo, că se mișcă un copac la 100 de metri, se vezi frunzele, dacă toți pașii, dacă merg 100 de oameni, ea se fac separat, după aia în folii se aud toți pașii ăia. Nu mai suport nici asta, când fumează cineva, se aude parcă fumează lemne. Așa era. Da, știi, e un sunet din ăsta foarte cretin. Când mi-au spus, nu mai vreau așa ceva. Și atunci filmul pe care l-am făcut, filmul ăsta, fără să știu să merg până la capăt, poate în direcția asta, dar are extrem de puține sunete adăugate. Adică extrem de puțin și 2-3 ambianțe schimbate pentru că îmi doream să fie altfel. E aici și lecția lui Breakage până la urmă, care își făcea filmele mute. Cele mai multe filmele lui Breakage sunt mute pentru că vrea să te uiți la imagine și într-adevăr atunci când ai un film cu o coloană sonoră foarte bogată, nu mai e clar la ce te uiți, nu mai e clar ce te impresionează mai mult. E muzica, sunt sunetele, e imaginea, ori eu sunt mult mai interesat de imagine și de montaj, în așa fel încât când ai foarte mult sunet sau un sunet foarte complex, mi se pare că dimensiunea asta analitică pe care sper să o aibă spectatorii se pierde puțin în ambianța, în atmosfera creată de sunet. Da, voiam să te întreb, pentru că ai filmat într-adevăr pe iPhone și per ansamblu e un film cu o economie radicală chiar și pentru tine care ai mers în ultima vreme spre un format tot mai sustractiv, dar ai folosit iPhone-ul fără a face din el o sursă de gimmick-uri formale, ci pur și simplu ca pe o altă cameră în majoritatea timpului. În primul rând, cred că tehnologia trebuie să existe pur și simplu, astfel încât cine știe să poată folosi tot evantaiul de tehnici posibile. Adică, ce o să spun prin asta? Unul din lucrurile care e foarte clar în ce privește cinemaul este că odată ce o tehnică apare și devine, să-i spunem așa, se impune, fie că e vorba de o cameră, fie că e o tehnică de captat sunetul și mai departe, devine normă. Și celelalte tehnici posibile de obicei fie devin obsolete, fie chiar devin aproape imposibil de folosit. E un lucru care în alte arte cred că cu siguranță mai puțin. În pictură nu poți folosi cărbune sau poți folosi ulei în continuare sau acuarele sau noi tehnologii dacă apar, fără ca una să o înlocuiască pe alta. Deci eu dacă vrei pledez pentru existența tuturor sculelor, tuturor instrumentelor, pentru coexistența lor și pentru a putea folosi ceea ce vrei, ceea ce ai nevoie și așa mai departe. Și nu cred, și mai ales ăsta poate e lucru mai important, nu cred că există instrumente de amatori și instrumente pentru profesioniști, decât, sigur, așa că pot spune o cameră Alexa sau Red sau nu știu de care e pentru cinema profesionist, în timp ce un iPhone e pentru vorbit la distanță și eventual să faci home movies pentru acasă. Cred că lucrurile pot fi folosite altfel și cred că orice instrument, orice are avantaje în dezavantajele pe care le are. Deci e evident că și am făcut teste cu mai multe camere la un moment dat, pentru că și Dracula e filmat tot pe iPhone. Am testat mai multe camere mici, îmi doream să fie camere mici cu care să putem filma rapid. Și poți vedea când le compari că, de exemplu, iPhone are foarte puține culori, adică nu captează așa bine nuanțele culorilor. Ok, dar lucrul ăsta, dacă vrei să faci un film în care nuanțele culorilor e foarte importantă, nu folosești un iPhone sau ce să nu folosești. Sau dacă folosești iPhone-ul, renunți la... Deci cumva trebuie să existe o adaptare, trebuie să existe un raport corect, să zic așa, între o tehnică și felul în care e folosită sau din contră, poți folosi tehnica aia forțând-o
în direcții pentru care ea nu este făcută și întotdeauna modernitatea a însemnat în artă și asta, nu să iei ceva care nu e făcut pentru lucrul respectiv, ci să-l forțezi utilizarea în alte feluri. Și atunci, pentru noi, iPhone a fost odată o modalitate de a face filmul ieftin, relativ ieftin, mult mai ieftin decât cu o cameră, dar și posibilitatea de a filma, de exemplu, nestingheriți în spații publice unde în mod normal ți-ar fi trebuit autorizație și așa mai departe, pentru care nu aveam bani să plătim, și de a putea filma sine verite parte din filme filmate în Cluj sau în Florești sau în alte locuri într-un regim pur documentar. Și lucrul ăsta, odată ce ești cu un iPhone pe stradă, nimeni nu-și imaginează să faci un film, așa zicând, profesionist, nimeni nu te bate la cap, nimeni nu-ți cere bani, nimeni. Deci au fost fel de motive de felul ăsta, plus dorința mea de a explora această tehnologie și de a vedea, ok, are avantaje, are dezavantaje, și puțin la nivelul ăsta, de a te folosi și de unele și de altele, de a încerca să construiești filmul folosind limitele tehnologice, ca să zic așa. Nu regret nicio secundă. Marius Panduro, operator, văzându-l pe ecran, zice, uite, când îl pui pe ecran mare, se cam duce, nu știu ce. Din punctul meu de vedere, pentru că e asumat, n-am tratat iPhone-ul ca și cum ar fi o cameră 35 de mm, asta să-mi fi tâmpit. Am tratat iPhone-ul exact ca un instrument căruia îi știm limitele și posibilitățile. L-am tratat în interiorul posibilităților și uneori forțând pe aici pe acolo, că se simte uneori un autofocus în câteva cadre care poate pentru unii spectatori să fie deranjant sau habar n-am. Deci cumva nu e nici ceva de laudă în a folosi un iPhone pentru film, nu e nici din punctul meu de vedere ceva de criticat. E pur și simplu un instrument. Pentru următorul film pe care sper să-l fac la anul ăsta, mai spre iarnă încolo, vreau să folosesc o parte, să filmez pe 16 mm și o parte tot pe iPhone cumva. Deci vreau să amestec formatele. Și rămăsesem cumva dator cu o restanță despre narațiunea acestui film, care urmărește în prima ei parte pe acest personaj jucat de Gabriel Spahiu în situații de precaritate și în a doua parte pe executorul judecătorească care îl evacuează. Ai vorbit și deci, pe de parte de ideea de referința la Europa 51 cu Epifania, revelația aceasta umanistă pe urmele lui Ingrid Bergman, și pe care aici e o caricatură. Care aici e un soi de caricatură, da? Și apoi ideea de diptica în Psycho a lui Hitchcock. Un personaj care dispare la un moment dat și nu-l mai vedem deloc. Care e omorât. Care e omorât. Și filmul ăsta, într-un anumit sens, se poate argumenta că este filmul unei crime. Unei crime unde, sigur, autorul nu e atât de simplu de identificat ca în Psycho, dar da, mi s-a părut că tipul ăsta de referință la Psycho e valabilă. Și mai e ceva care mi s-a părut interesant aici, anume că filmul e ca un film noir într-un fel care nu începe, de fapt. Adică e un film care ar putea să se ducă într-o direcție clară de thriller sau de film noir sau habar n-am, de film cu fantome, de film de Repulsia lui Polanski, habar n-am, lucruri de felul ăsta, dar filmul nu se duce, filmul se dezintegrează în dialoguri și după aia în imagini de arhitectură, dar există un sâmbure care l-ar putea duce în direcția asta și pe care am vrut să-l marchez. Asta odată. A doua chestiune, care iarăși e ceva pentru mine nu nou, dar care a crescut în ultimii ani, este dorința sau nevoia, mai bine zis, de a mă raporta la forme din trecutul cinemaului și nu numai al cinemaului, dar acum discutăm în cazul ăsta. Am nevoie să reușesc să găsesc o albie pentru idei, pentru ideile pe care le am, multe sau puține, pentru film în sine. Și atunci, de foarte multe ori, o referire sau un împrumut sau un furt, poftim, de la forme vechi, poate fi de asemenea ceva util. Da, asta și iluminează prezentul, pentru că îl pune în raportul ăsta de comparație și e ca un stop cadru pe momentul actual în cinema, să zicem, în arta cinematografă, în locul ăsta de unde faci tu filmele și așa mai departe. Posibil să apară, dar asta apare doar ca un fel de produs derivat. De supliment, da. Da, pentru mine e pur și simplu nevoie de a spune, ok, e povestea asta.
Oare la ce mă pot eu raporta? Uite, mă pot raporta la Psycho. Din momentul în care am găsit ideea cu Psycho, am știut să structurez filmul. Da. Pentru că aveam problema asta, cine să fie personajul principal, să fie cel care moare, să fie executorul judecător, să fie o singură poveste, să fie habar n-aveam. Când m-am gândit la Psycho, dintr-o dată am știut, am zis, ok, o să iau structura din Psycho. Și așa mai departe. Și apoi temele din Europa 51. În fine, și în felul ăsta reușesc să-mi pun niște granițe, de fapt, niște ziduri în care după aia pot direcționa filmul ca să nu se dezintegreze în toate părțile. De asta am nevoie de un fel de raportare la lucruri din trecut. Dracula, de pildă, e mai degrabă inspirat de literatura cu digresiuni în structura lui. Jacques Fatalist, al lui Diderot, Cervantes, Lawrence Stern și e cumva a fost același proces cu alt rezultat, și anume că ideile pe care le aveam, dorința de a face despre una sau alta, trebuia să-și găsească o albie, o structură, și atunci albia asta a fost structurile din romanul prebalzacian, să zic așa. Și așa mai departe, și așa mai departe. Deci e tot timpul o incapacitate, nu pot gândi pur și simplu în gol. Știi, n-am cum, nu pot să spun, ok, vreau să fac un film despre asta și o să-l fac așa. Nu, dacă am o idee, trebuie să-i găsesc o formă, trebuie să-i găsesc niște ziduri, trebuie să-i găsesc niște referințe, trebuie să... Și poate e și, aici e puțin și un fel de plăcere de a explora niște filme sau cărți mai vechi sau mai noi, în fine, pe care altfel probabil că nu aș avea nici timpul, nici energia, nici disponibilitatea de a le explora. Adică m-am uitat foarte atent la Psycho de 2-3 ori, m-am uitat foarte atent la Europa 51 de 2-3 ori. Mă simt îmbogățit doar prin raportul cu sursele astea, să zic așa. Adică le văd cu un alt ochi când le văd în raport cu un proiect pe care l-am și dintr-o dată descoper chiar în lucrurile astea potențialități pe care nu le știam, nu eram neapărat conștient de ele, sau mi se par mie potențialități pentru că intră în raport cu proiectul pe care l-am. Și atunci vorbeam de Lumière, de exemplu. Am uitat foarte mult la câte se pot găsi filmele fraților Lumière sau ale operatorilor Lumière și la alți cineași de la începuturi sau chiar la pre-cinema, Etienne Jules Marais sau lucruri de felul ăsta, și mi se pare că am nici mult mai îmbogățit decât dacă m-aș fi uitat la ele pur și simplu, ok, hai să vedem cum a început cinema, ok, vezi un film de Lumière și treci mai departe. Am rămas un pic pe ele, am stat și am încercat să găsesc în ele potențialități sau lucruri care pot fi folosite în ziua de astăzi, pentru că, pe de altă parte, cinema e tot timpul la început, într-un anumit sens, iar acum mi se pare că mai mult ca niciodată e la început, datorită exploziei de tehnici de înregistrat imaginile, datorită exploziei de canale pe care imaginile ajung la noi, datorită noilor platforme, noilor modalități de a amesteca text cu imagine. În sensul ăsta am spus că imaginile de TikTok sau de Instagram sunt mai interesante. Nu, mă rog, cum s-a mai speculat pe aici pe acolo că sunt complet cretin și nu înțeleg dimensiunea de manipulare pe care o are sau de toxicitate pe care o platformă ca TikTok o poate avea. Dar, dincolo de asta, faptul că există acum în buzunarul oricărui om o cameră de filmat cu care se pot face lucruri și dintr-o dată ele sunt puse și le poți vedea pe TikTok sau pe Instagram sau pe alte platforme care mai sunt și care vor mai apărea sau în alte forme care vor apărea, dintr-o dată îmi dă impresia că cinemaul actual e cu un pas în spate din anumite puncte de vedere. De exemplu, accesul la chiar dimensiunea asta, îi spunem așa, antropologică, sociologică, dintr-o dată descoperi în filmele astea de pe TikTok un eșantion uman de care habar n-ai că există. Adică oricât ai fi de curios, oricât ai fi de dispus să ieși din lumea în care te învârți, sunt oameni, sunt situații, sunt spații, costume, peisaje, dialoguri, texte de care habar n-ai că există și le vezi acolo și întotdeauna spui, dacă ești onest, I have a problem. Ca cineast, ăștia sunt mult mai în față, pentru că există camerele, pentru că există, iarăși, un lucru foarte important, o dorință a oamenilor de a filma. A mult mai multor oameni decât poate că dorința exista și înainte, dar nu exista instrumentul, nu exista camerele. Ori acum, acest cinema vernacular, să-i spunem, dintr-o dată poți descoperi că poate fi involuntar de multe ori, mult mai puternic decât un documentar făcut de un cineast profesionist,
Iar uneori pentru filmele, să zicem, ficționale, semificționale, de foarte multe ori la oameni ăștia există un nivel al imaginației mult mai mare decât al imaginației unui cineast de ficțiune. Știu că găsisem o imagine la un moment dat, erau niște tipi care aveau niște lăzi, niște bețile, niște lăzi de bere și ieșeau dintr-o cameră în alta și le scuturau cântând Jingle Bells nu știu. Te uiți la ăla, sorry, Roy Anderson e 3 pași în spate față de chestia asta. Aș vrea să te mai întreb o chestie foarte scurtă, dar înainte de asta nu mă pot abține să nu salut și performanța lui Esther Tompa în rolul principal al filmului și nu e prima eroină, prima prezență feminină puternică pe care o impui pe ecran și poate ne poți spune un pic, după Katia Pascariu, Ioana Iacob, Ilinca Manolache, recent, acum Esther Tompa. Foarte greu să răspund, am mai fost întrebat asta și mereu am așa un soi de... Nu e o dorință conștientă de a face filme în care personajele principale să fie femei. Bun, și aici, ca și în sfârșitul lumii, există de fapt 2 personaje principale. Aici e și Gabriel Spahiu, acolo era Ovidiu Pârșan. Dar sigur că datorită timpului mai mare pe ecran pot spune că personajul lui Esther e personajul principal. Întotdeauna a fost o necesitate legată de dramaturgie și nu atât o dorință, adică n-a pornit niciun proiect cu ideea de a ia să fac un film cu o femeie în rolul principal sau... Aici, pur și simplu, cum porneam de la o mică știre care așa era, am păstrat structura asta și apoi... La alte filme au fost alte. De exemplu, la Babardeală cu Băbuție. Evident că datorită felului în care într-o societate încă patriarhală, cum e cea în care trăim, povestea unei femei care își face un clip porno de amatori e mult mai puternică decât dacă e povestea unui bărbat, care ar fi fost privit un pic altfel. La fel ca, așa, ca să facem o comparație enormă, ca în Femme Maria lui Godard. Nu este Un om Marie. Deci e o Femme Marie, pentru că felul în care o femeie adulteră e privită de ceilalți e în continuare mai diferit de felul în care e privit un bărbat, din păcate. Și așa mai departe. Și de fiecare dată a fost o necesitate de a avea o femeie într-un rol principal. Iar Esther Tompa, sigur, e o actriță care deja are foarte mare experiență, a tot jucat în filme în Germania sau Ungaria mai mult și mai puțin în România, dar am văzut niște filme studențești și mi s-a părut foarte bună și aici de fapt a fost o întâmplare pentru că inițial personajul ei nu era gândit ca aparținând minorității maghiare din România, dar am dat o probă cu ea pentru un rol în Dracula. Unde personajul Dracula, care nu am de Dracula și Vlad Țepeș, e jucat de diversi actori și actrițe. Și în momentul în care dădeam proba asta, mi-a trecut prin cap, zic, dar stai puțin că nu vrei să încercăm să facem o probă și pentru celălalt film pe care îl aveam deja în cap. Și atunci am făcut o probă cu ea și mi-a plăcut foarte mult ideea că filmul capătă în felul ăsta încă o dimensiune în plus, și anume cea a naționalismului și a șovinismului întâlnit în Transilvania. Povestea asta despre proprietate, persoane date afară, scudate la margine și așa mai departe se articulează din punctul meu de vedere altfel pe un sol care deja a făcut obiectul unei împărțiri și unui diferent din punctul de vedere al proprietății, în sensul cel mai larg al cuvântului, și care în continuare este toată discuția asta legată de integritatea teritorială, vedem acum cu Ucraina, cum se raportează la ea cineva ca Trump sau cineva ca Călin Georgescu. Din toate lucrurile astea devin iarăși importante. Când cineva a văzut filmul în variantă de montaj și mi-a zis e ok, dar chestia e foarte plictisitoare și foarte învechită, parcă e de anii 90, faptul că personajele discută despre Transilvania și despre faptul că Transilvania a aparținut Ungariei înainte și așa mai departe. E o chestie învechită, ori dintr-o dată, asta era înainte de alegeri și după care, odată cu alegerile, dintr-o dată mi se pare că discuția asta a explodat din nou. Când Călin Georgescu vorbește fără niciun fel de jenă despre cum România ar trebui să ia o parte din Ucraina după ce se va încheia pacea, descoperi că lucrurile astea nu sunt așa la fel cum se discută nu ca Orban, care... În fine, tot acest delir șovin, naționalist, expansionist, suveranist, în care
trăim acum, într-adevăr, lucrurile astea păreau încheiate și dintr-o dată descoperi că de fapt ele se pot reactiva foarte ușor. Voiam să te mai întreb în încheiere chiar ce cauți acum în cinema, în artă, cât poți să mai sustragi din arta asta, din mizanscenă, din cinema, până să ajungi la un punct terminus. Nu știu, și eu îmi pun problema asta. Care e negocierea ta între a exploda totul, practic, în cinema și a păstra totuși un nucleu? Pentru că mie mi se pare că asta dă relieful filmelor tale, că ai și imaginea cinematografică și tot ce vine din afară, cumva, pe picior, mai puțin sau mai mult de egalitate. În primul rând, nu cred că am planuri, ca să zic așa. Nu am... M-a mai întrebat cineva, am fost la o întâlnire cu un agent de vânzări cu care am mai lucrat și m-a întrebat pentru o discuție, eram în România și mi-a zis, ok, ce vrei să faci tu mai departe în cinema? Habar n-am, nu știu. Cum adică nu știi? Da. Trebuie să știi, n-am un plan. Încerc să răspund la lucrurile care mă interesează la momentul respectiv. Și asta uneori devine destul de dificil pentru că unul la mână nu știe exact ce te interesează sau eu cel puțin nu sunt capabil să-mi definesc interesele sau lucrurile care îmi plac, care mă interesează, pe care le vreau explorate atât de ușor. E tot timpul un proces, o orbecăire, să zic așa, încep cu ceva, ajung în altă parte, abandonez foarte multe lucruri abandonez, extrem de multe. 90% abandonez. Cred că pentru fiecare proiect există alte 9 abandonate în fiecare proiect făcut. Deci asta o dată nu mi-e foarte clar și doi, datorită timpilor pe care facerea unui film îi presupune, ajungi că în momentul în care începi un proiect până îl termini, de fapt e posibil să nu te mai Nu interesezi. mai fi acolo. Și vreau să scap de chestia asta. De-aia toate proiectele apare o dimensiune în plus tot timpul sau în minus, în fine, se modifică ceva față de ideea inițială. Deci asta spun, nu știu, n-am niciun fel de plan, adică tot ce știu acum este că vreau să termin filmul Dracula, care e foarte diferit de filmul de Continental 25. Și într-un fel am avut nevoie, unul mi se pare că a avut nevoie de altul pentru că Continental 25, cum spuneam, este ancorat în documentar într-un anumit sens și într-un soi de mizanscenă reținută, în timp ce Dracula e total opus. Am folosit imagine AI, am folosit tot fel de mizanscene, am folosit... E foarte ficțional, e foarte multă ficțiune, e foarte mult legat de poveste, de a povesti, de actul de a povesti, de fapt, despre a povesti. De exemplu, filmul următor pe care încerc să-l fac și care e așa un fel de poveste despre o răzbunare, așa, inspirat de sursele care l-au inspirat prin Sandoveanu la Baltagu, ca să zic așa, vreau. Ăsta e lucru care mă interesează, cum spuneam mai devreme, să filmez pe 16 mm și pe iPhone și să fie un amestec între ficțiune care să fie tot timpul întreruptă de documentar, să fie realmente... Deci asta e tot ce știu că o să fac, sper să reușesc să fac mai departe. Ce-o fi după, mai sunt proiecte, mai am o grămadă de alte proiecte care vor deveni filme, care habar n-am, nu știu. Dar e un lucru care aici mă interesează, dacă vrei, cunoscându-l relativ bine pe Alexandru Dabija, ce îmi place la Cinebaca Dabija e că el e în teatru, nu face proiecte pentru teatru, nu știu cum să spun. Asta mă interesează mai mult să reușesc, nu știu dacă sunt capabil să ajung cum e Sandu, pentru că realmente Sandu transformă orice în teatru. Adică dacă îi dai o piesă de teatru, o face, dacă alege el o piesă de teatru, o face. Poate să fie un roman, poate să fie o novelă, poate să fie un text al cuiva, poate să fie un text gândit de el sau pornit de el de la un roman sau de la altă sursă literară și toate astea devin spectacole de teatru, uneori strălucite, altor mai puțin strălucite, dar întotdeauna n-am sentimentul că Dabija e cineva care se blochează și spune, vai de mine, dar ce să fac mai departe? Și are 70 de ani. Deja, într-un anumit sens, asta mi-aș dori și ca practică cinemaului să fie ceva cotidian, ceva zilnic, așa cum cineva poate să scrie în jurnal sau poate să... sau cum am citit despre Chris Marker, că avea atelierul lui și acolo filma, monta, făcea lucruri și din când în când asta se concretizau într-un film, alteori nu. În fine, nu sunt în stare să am un lucru de felul ăsta, dar asta mă interesează mai mult decât un film în sine. Un fel de gândire sau un fel de cinema care să existe continuu. Mulțumesc, Radu, pentru
discuție densă despre Continental 25, pe care sper să-l vedem și în sălile românești anul ăsta. Cred că în primăvară, nu știu, martie-aprilie, că nu știm exact. Și ne revedem pentru o discuție despre Dracula, care e altă mâncare de pește. Doamne ajută!